Ok, salutare, eu sunt Mini Huawei și astăzi o să jucăm câteva meciuri sau un meci de Super Crab Bros. Jucăm pe wallcraft.eu, un server non-premium, o să vă las adresa serverului în descriere. Și da, eu vreau să terminăm odată, fiindcă am vrut să filmez de 10 ori și au fost hackeri, am vrut să filmez și survival games, ori hacker, ori nu mâncare, n-aveam mâncare, aveam full iron, dar fără mâncare, chestii de astea. Aici am venit fiindcă știu că aici sunt bun. Mă, sunteți 2 pe 1 în puii mei, vă faceți de râs. Ok. Ăla și-a pierdut o viață. Cum a dat? Stai, țărani. Double hit. Triple. Gata. Și ăsta, că ăsta ne enervează, ăsta dacă ne dă foc, crăpăm. Și acum ăștia, hai, hacker. Aici puteți avea double jump, alegeți un kit de la un mob anume. A murit și el, fiindcă eu am torns pe armură și s-a întâmplat să mor. Aici să mor se întâmplă chiar foarte rar. Fiindcă aici sunt bun, am rank mare, multe meciuri câștigate, am vreo 1000 mi se pare. Ok, am rămas eu cu Blaze-ul și cu Chicken-ul. Hai. Per PvP ori. Asta vrea să mă atragă să cad. What the fuck? Bă, cât sunteți? Sau ce ping are ăsta? Ăsta moare într-o secundă și se teleportează aici deja înalt. Ha. Nici te faci bow spam, tu nu mă prinzi, fraiere. Hai. Ești de ce mai? What? Gata, GG, am câștigat. Da, 1115 kill-uri, 191 de meciuri câștigate din 367. Nu sunt chiar așa bun. Dar statisticile mele nu arată că sunt bun. Dar ați văzut acum cum am jucat. Baftă!